Controller 26 de amperi cu voltaj de la 24 până la 48 sau controller de 30 de amperi tot cu voltaj la 24 până la 48. Sunt controlere foarte puternice. Se conectează display-ul, baterie, cele 3 faze după culori, senzorii Hall, iar aici unde avem firul alb, dacă nu aveți de la motor fir alb, unde vin senzorii Hall, conectați un strap care să unească firul alb cu unul din cele 3 fire de culoare, galben, verde sau albastru. Eu am pus la galben, adică să conecteze senzorul Hall și la acest fir alb. Să transmită impulsuri, după care el ia viteza la motor. La display, cele 2 fire care vin de la display, unul este mufa lată, se conectează în singura mufă pentru display, iar celălalt fir care vine singur este firul de accelerație care se conectează la acest conector, da? Care este conectorul de accelerație. Este singurul care are aceste 3 culori, alb, negru, roșu, și el vine conectat la cel alb care este cel pentru detectare accelerație. Avem la display 5 viteze. În jos așa. Viteza 0, motorul nu accelerează, da, este 0. Apoi avem viteza 1, 2, 3, 4 și 5. Controllerul dispune de asemenea și de self-learning wire, adică învață automat cum sunt conectate fazele, dacă sunt corecte, senzorii Hall, absolut tot ce are nevoie pentru a învârti roata. Conectând aceste două mufe împreună, roata va începe să se învârtă singură într-o direcție. Dacă direcția în care se învârte roata nu este cea bună, adică se învârte invers, atunci deconectăm și reconectăm aceste mufe pentru a detecta noua direcție. La final deconectăm firele și totul este bine. Încerc să-l conectez cu o mână, dar mi-e greu. Așa. Da, deci că odată ce am conectat ăsta, roata începe să se învârtă într-o direcție. Deconectăm firele. Dacă conectăm acum din nou, jos, acum roata se învârte în celălalt sens. În momentul în care avem sensul potrivit, cum am spus, deconectăm aceste două fire și nu ne mai atingem de ele. Iar în momentul în care accelerăm, roata se învârte în noul sens învățat. Cum am spus, două variante. Cel de 26 de amperi și cel de 30 de amperi. După cum vedeți, unul e puțin mai mari, sunt foarte puternice.